Pick Up este un show în care băieții abordează fetele, iar fetele decid cine este cel mai bun pick-upper. Bine ați venit la Pick Up. Pick Up este un show unde băieții abordează fetele, da? Astăzi este o zi specială, este o emisiune specială. Astăzi este 14 februarie, da? Este o ediție specială. Felicitări tuturor îndrăgostiților. Sunteți gata? Haideți să începem pe capul. Iar acum, haideți să aplaudăm, să întâmpinăm călduros cu aplauze prima domnișoară din această seară, Olivia Cucoș. Stop that. Olivia, salut! Uite, eu sunt master în artele marțiale. Eu cunosc la perfecție Kunili, Tek Fargandon și Kung Fu. Așa, slăbuț! Olivia Cucoș, da? Dacă mergi cu mine, tu ești singurul Cucoș pe care eu n-am saltat niciodată. Dar mi-mi plac ăștia cu artele marțiale. Tu probabil știi și toată lumea știe că cum te fute viața, nu te fute nimeni. Vrei și viața mea. Vreau. Bine, stai așa. Olivia, știi că de obicei eu nu fut cu coșii, dar pe tine te-aș fute. Vrei să fii viața ta? Da. Bună ziua, bună ziua. Tu, întâmplător, nu ești Orhiland? De dragul tău, eu aș fura mulți bani. Da, și-ți vorbesc cu dânsa. Unii tata ei să mă înțeleg. E de vreo trei vaci și eu acasă. Olivia, salut! Eu sunt Marin Măslin. Uite, eu după pseudonim, eu mai fac și muzică și eu după pseudonim sunt matematic. Eu cu tine m-aș ocupa cu niște matematică. Eu plus tine, minus hainele noastre și noi ne înmulțim. Asta e superioară matematică. Da, asta e superioară, da. Olivia, hai și-mi sincer. Unul cu altul. Eu știu că eu n-ați și bărbatul tău. Eu asta știu, da. Dar te rog să mă inviți la nunta ta. Eu vreau să particip la dezbrăcatul mireasei. Degrabă să apropii Paștele și am decis ca unesteană să mă abțin de la cârlanul de pe masă și te aștept tine în poza căpri. Asta sunt planuri serioase de Paște. Dar sfințită? Tu te bă dacă e sfințită? Da. Mi-a plăcut aia cu măslina și... Ok. Frumos. Scuze, dar câte kilograme ai? 56. Asta ies ca să ai 58 când ați intră în tine, da? Ne cântărim! Uite, Olivia, eu sunt din sat și în sat am tipliță. Am acolo roșii, castraveți, ardei dulci și tu mi-aduci aminte de răsadul din tipliță. Vreau să vin de sară să te ud cu șlangul. Hai, șlangule!
Uite, eu sincer sunt un om tare profund în suflet. Eu mereu sunt profundul tău. Hai, șlangul! Mai pe scurt, eu am intrat pe un site unde erau toți foștii tăi. Site se numește... TMF? Nu, ei, hai. Opa! Opa! Nu, am intrat pe un site unde erau toți foștii tăi, am intrat pe site-ul Lemn MD. Și chiar am dat seama că nimeni dintre dânși nu ți-a pus un băț normal pe somn. Iarnă, lemne trebuie, gazul e scump. Stai. Aplauze pentru Olivia Cucoș. Iar acum, băieți, hai să întâmpinăm pe a doua domnișoară din această seară, Ana Maria Ion. Uite, Ana Maria, hai să ne plimbăm prin parc, să hrănim hulughii cu grăunță, dar ței să-ți dăm la cioc. Stop! Vă așa ceva vă place? Eu nu-s de acord cu așa glume, ne-am înțeles? Asta e folclor! Așa e folclorul! Vorbă din popor asta! Scuzați! Scuzați, vă rog, Ana Maria, пожалуйста, поправь микрофон, он трется от сиськи. Было бы от чего? Лассо-мо по мене! Ешьте шари хорошие, аж вресте вы... Аж вресте вы дам фейкар демилиации. Cu mâinile pe ouă. Da. Dar și de râs, făcând o omletă și un ceișor. Dar și v-ați gândit, nu știu. Alege cu sufletul. Am o iei frig afară, așa că la plimbare nu ieșim. Mersi. Salut! Tu îmi amintești de o priză. Știu că asta este periculos, dar vreau să bag două degete în tine. Ana Maria, ție îți plac acoparcul, îți place toboganele de apă, îți plac? Eu tot am o trubă lungă care împușcă cu copchii. Eu sunt mai moderat, așa, stop! Eu sunt mai ok. Și asta e glumă? La cioc, vidi, nu-l place. Copchii prea de vreme. Nu, e romantică, băi, de asta. Da, de asta romantică. Eu mă nejnă iubesc. Ce nejnă, cioc? Pasări, nu? Frumos, păsărică. Ну ладно, все. Salut. Salut. Ana, vreau să spun că tu ești perfectă. Chiar dacă ai păr între picioare, nu contează. Contează doar că acolo să fie părul ăsta. Ana, uite, am eu chiar o chestie, sincer. Mulți spun că show-ul este vulgar, că băieții aici fac glume sexiste, fetele nu merită asta. Așa că eu vreau să te întreb, sincer, vrei pulă? Hai la mine, mama, uite la show-ul ăsta! E gustos. Gleați! Ana, dacă spui, adică la vrei pul, e ok. Dar nu e personal, nu. Noi de mult am luat telefonul la reparație, l-a făcut-l tăiat șcarnă.
Unica și lipsește e numărul tău telefon. O să aveți? După asta, da. Da? Doamne ferește! Doamne ferește, Sfinte Țesoaie, de mai tem, mai tem că din cauza ta poate să începe pandemia. Da, pandemia. Pandemia de labă, da? Спасибо. Ana, nu vreau să mă laud, dar dacă să înțelegi cât e de mare la mine, nici după și nici s-o tăiat chilișica, apoi din dânsă s-a făcut salon de chele la Porsche Cayenne. Так, Марин și Mihai. Iarăși în tema asta, nici femeile îmi spun big dick. De atâta că n-am vrut să mănânc borșul acasă și mama mi-a zis, mare pulă mai ești. Hai să ne zicăm de ascunsle. Dacă nu mă găsești la găini, mă caut la ouă. Ești cabeleașul de la Piața Centrală? Apasne. Șerbinte și tare apasne. Ana, știi care e diferența dintre Imperiul Roman și mine? Imperiul Roman a căzut, dar la mine niciodată nu cade. O leac de istorie. Gata? Poți să leg? Maria. Aplauze pentru Ana Maria Ion! Aplauze pentru următoarea domnișoară, Felicia Genunchi! Felicia, eu sunt ca o diaree. Datorită niei, tu la fugă îți dai kilos în jos. Salut! Bună! Vreau să spun că sunt alergic la lapte, dar din țâțele tale sunt pregătit să suc toată noaptea. Și aici faci bine, dar mergem cu diareea. Așa da. Știi de ce plâng chitarele? Spune-mi tu. Pentru că niciuna n-a avut sex cu tine. De ce plâng chitarele? Felicia, da. Tu dacă ești farmacie, deja eu... sunt. Dacă ești tu, eu aș intra în tine numai după gandoane. Mie îmi plac glumele poșle, așa că ghețea. Nu știu, facem una de exercițiu. Hai. Uite, nu știu dacă ți place să fuți capă, dar eu bă ți lași fuți. Dacă ar ce să-ți dă o notă de la 1 până la 10, ți-aș da 6. De ce? Eu învățam pe 9 și spărnești în 69. Dacă înțelegi! Dacă înțelegi! Crezi în Dumnezeu? Da. Păi să rog să-mi dai în numele Domnului. Să dau ce? Să-mi dai în numele Domnului. Hai, îți dau voie să mergi în numele Domnului. Felicia, lângă tine eu mă simt ca orice deputat din Moldova. Oh, mai vreau un mandat la tine. Facem. La sход другой, сход. Блять.
Mandat, tipa ca și cum că mandat la dânsa, dar mandat la joc. Tak, salut, Olivia. Nu, asta nu-i bun. Olivia. Felicia. Gata! Nu mai treci, nu mai treci! Scuze-mă, scuze-mă, te rog! Hai, ok. Scuze-mă, te rog! Felicia, știi cu ce se deosebesc pozele tale de apa de la robinet? Nu. Pozele tale nu au nevoie de filtru. Are, drăguț, mersi. La mine tata e rus. Și când ne așezăm la masă, mai e câte un stăcanel. Și începe de astea. За любовь, за счастье. Да, теперь в депте не разыщи. Заебись. Ты ешь еще как фел де пербек, шти? Аша комплимент. Де храм ласати и тез боец с бапил в тебе. Аша, да, аша, да. Гарат? Аша, с усарен, като не попад кишуарали, врей, но врей, треш. Ша, мерси. Ши... Ai câștigat odată, mă, Cenca, așa. Vreau să dau o șansă lui Ghețan, că îmi plac glumele lui. Așa, da. Felicia, hai să ne plimbăm prin Chișinău, eu să-ți arăt strada, eu gen doggy style. Știi când cu celălalt lui Delia care cine m-a făcut om mare? Uh-huh. Asta eu. Tu ești ca spuma de ras. Uh-huh. Ești un cadou ideal pentru bărbat. Drăguț. Ani și Eva Lora, bleat. Ani și Eva Lora. Nu știu ce a fost cândva. Tu ne aduci aminte de momentul când dai mustul, proaspăt al dai în butoi. Și aghia aștept să sar șepul. Ceva mai jos. Da, ceva mai jos. Da. Nii femeile spun că eu sunt foarte sălbatic în spa, da? Nii ieși îmi spun, ho, ho, sălbătăcune. Sălbătăcune? Jos, ca zici, da? Uh-huh. Știi care e diferența dintre tine și apa lui Bunelu? Eu când ați vin pe de urmă, tu n-ai să zvâr. Vlad, sorry, cred că răspunsul e evident. Că și? Că e Ghețan. Aplauze pentru Felicia Genunchi. Emma energy lit, just spent a hundred G lick. Just aplauze pentru următoarea domnișoară, Cristina Platon. Stop that. Uf. Mă rugați să mă îmbracă în rochi. Există așa o sectă care consideră că pământul e plat. Chiar și la dânși, pe hartă, în zona Moldovei, există două denivelări. Țâțele tale. Okay. Dacă e sincer, cea mai frumoasă neață ar fi dacă eu m-aș trezi lângă ta popăneață. Te rog, fără gust de pizdeală, te rog. Eu stric foarte repede nușile. Și foarte bine. Închipuți și poți să fac din nuca ta. Dacă Shakespeare te-ar fi văzut, el și-ar fi pus întrebarea a fi sau a nu fi în tine. El știe că eu îl iubesc tare mult pe Shakespeare, da, Vlad. Fotbolist pe zdot, n-ai treabă. Băi cu Shakespeare. Mă uit că te uiți lung la cămașa mea. Peste
40 zile îți fac un patgol. Arăt! Doamne, nu muri, te rog. Oricum Shakespeare câștigă. Eu câștig, da? Da. Yeah! Cucu! Cucu! Asta eu cu ea vorbesc. Ea mi-a spus da, tu ce-mi spui? Și limbi îl știi. Pasărea pe limba ei piere. Pasărea pe limba lui piere? Da. Nu, eu vreau să trăiască. Mai am nevoie, stai să ascultăm și pe... pe atât, pe Niri. Absolvientul. Ești ca o țeavă la fric. Nu mi-aș putea dezlipi limba de tine. Știu că ai două fetițe și eu în trecut am lucrat animator. Și jucam un clown tare amuzant. Pot să fac cunoștință cu el. Hei, salutare! Sunt clownul Puțelaș. Îmi plec foarte mult copii. Promit că mă joc toată ziulica cu ei. Noaptea îi pun la culcare și ne futem până țar de păsărică. Asta sună pedofilie. Asta e pedofilie. Păi, noi doi. A, da, dar tu ai spus că ești animator, asta e pentru copii. Puțulică plin animator. El culcă copchii și plumă. Dar tu ai auzit cum îl cheamă? Dar cum îl cheamă pe clovn? Puțulică. Cum? Clovnul Puțulică, măi. Puțulică. Dar mă spune clovnul Cioc și... La tine, între picioare, întâmplător, nu este o biserică? De ce? Eu, în fiecare duminică, vreau să intru acolo. Să mănânci nafăr. Nu, cu bunică. Știi, e foarte greu să aleg așa un duet. Dar eu totuși sunt mamă și știi cum este vorba. Să te uite păcatele și relele, până să l-o uitați să-l cheme, așa că îi dau lui câștig de cauză. În epoca victoriană, pe femeile își lecuiau toate bolile cu orgasm. Și la noi e bolnavă aici, nu? Se vede, chiar se vede că ai o păsărică foarte, foarte estimată, pentru că toate pulile când le văd se scoală. Nu știu dacă cunoști, dar eu după profesie sunt meteorolog. Și alt lucru interesant despre mine este că am penisul de 15 cm, dar se simte ca toți 25. Așa crezi tu, eu ca femeie cu experiență spun că nu-i drept. Trebuie să alegi cine trece la finală, doar doi. Cine vine la finală? Nu, fără Puțulică de data asta, voi de băieți. Uite, tu ești ca un ștergar... Stop! Acțiune! Acțiune! Tu ești ca un șter... Răspund! Stai, stai, nu! Eu! Tu ești ca un halat alb din hotel, așa și vreau să te fur acasă. Da, atâta chinuială, da? Da, eu dimineața pot așterni așa patul, că el să nu-ți deșterni niciodată. Și asta nu e cel mai gine și pot eu face în pat. Nu, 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 nu merge. Amuș eu gătesc. Hai. Răspunde, Vlad. Tu ești ca scurta de iarnă. Numai una ești la mine. Dacă sufletul tău o să vrei să iasă prin gură sau prin alte orificii a corpului tău, eu am să-mi jertfesc penisul meu ca el să nu iasă din corpul tău, nici prin niciun orificiu. Prometeu,
o furat focul de la Dumnezeu ca să-l puneți ea sub stories. Uite, dar pe mine cine să mă ajute? A ești? Să spune că noi tot ce căutăm în viață, câteodată se află la noi sub nas. E ca eu, dacă de seară îți fac vreun cunilingus, eu așa știu ce-ați vreau în viață precis. Clar. Să știi că tu ești foarte renumită, ba chiar mai mult ai intrat în istorie. În istoria browserului meu. Sper că nu mai scris Bounty, dar Snickers cumva acolo, Snickers, Mars. Da, cineva de seară, grăleaș. Vlad, eu sunt de acord să fiu în istoria browserului tău. Deci, Vlad. Aplauze pentru Cristina Platon! Asta a fost pe cap, vă mulțumim frumos că ați venit. Acesta a fost Alexandru Ghețan, Marin Madan, Crispin, Mihail și Igor Cepoi. Vă mulțumim că ați venit. Sarienco, prezentator. Da, dați un like, share, subscribe și vă mulțumim că veniți la spectacolele noastre. Pa, pa! Salut! Dacă v-a plăcut emisiunea de astăzi, atunci puteți să ne susțineți pe Patreon. Iar dacă în general vă place contentul nostru, puteți să deveniți partenerii noștri. Tot ce trebuie să faceți este să ne trimiteți un mesaj pe Instagram sau pe mail. Haideți să creăm împreună conținut calitativ pentru YouTube-ul moldovenesc. Bye.